Salutări tuturor! Astăzi vom analiza ce este apostila. Așadar, ca un act emis într-un stat, de exemplu în Republica Moldova, să fie recunoscut în alt stat, de exemplu în Franța, Germania, Statele Unite, acest document trebuie să fie apostilat. Ce este apostila? Apostila este o ștampilă mare și obligatoriu în această ștampilă titlul ei este cuvântul apostilă. În această ștampilă se face trimitere la Convenția din Haga din 1961 și ștampila se pune pe documentul oficial, confirmând astfel conformitatea și autenticitatea semnăturii celui care a emis acest act, inclusiv și toate ștampilele din act. Ștampila apostilei se face doar în statul în care s-a emis acest act. Procedura de apostilare este valabilă doar pentru statele care au semnat această convenție din 1961 din Haga. Denumirea ei este cu privire la eliminarea cerinței supralegalizării actelor oficiale străine. Statele care nu au semnat această convenție sunt obligate să respecte procedura de supralegalizare. Printre aceste state care nu au semnat convenția din 1961 se numără Afganistan, China, Egiptul, Emiratele Arabe Unite, Iranul, Irakul, Vietnamul și așa mai departe. Mai jos de acest video veți găsi lista tuturor statelor care nu au semnat procedura de apostilare. Pentru Republica Moldova, procedura de apostilare este valabilă începând cu 2007. Așadar, care acte pot fi apostilate? Printre acestea se numără toate actele de stare civilă care au fost eliberate după 24 februarie 1998. Acestea sunt certificatele de naștere, certificatele de deces, certificatele de căsătorie, etc. Actele de studii, actele notariale, procurile, contractele și așa mai departe, care sunt notarial legalizate. Actele ce atestă decizii judecătorești de instanțe, documentele emise de actele de Casa Națională de Asigurări Sociale care dovedește, de exemplu, stagiul unei persoane sau modalitatea de achitare a impozitelor, suma venitului obținut într-un anumit act și așa mai departe. Certificatele medicale emise de autoritățile competente, actele oficiale emise pe numele unei anumite persoane, copiile și traducerile legalizate notarial cu ștampila cât a traducătorului, atât și a notarului. Dacă este necesară o traducere, atunci se aplică apostila și pe traducere. Respectiv, sunt supuse apostilării două acte separate. Apostila nu se aplică pe documentele elaborate de agenții diplomatici sau consulari, documentele administrative ce au legătură directă cu o operațiune comercială sau vamală, contractele semnate de companii, diferite scrisori, corespondență și așa mai departe, acestea nu se consideră documente care pot fi apostilate. Când se poate refuza unei apostilări? Anume, documentul dacă nu este vizibil textul. În cazul în care documentul este menit pe teritoriul statului care nu face parte din lista statelor semnatare a Convenției. În cazul în care sunt completări sau corectări neconforme a acestui act.
și, evident, în cazul în care nu s-a achitat taxa de stat. Toate aceste situații duc la refuzul apostilării. Depunerea actului pentru a fi apostilat se petrece în Republica Moldova la Ministerul Justiției, potrivit programului și termenului stabilit, și cererea pentru apostilare poate fi depusă de oricare deținător de document. Termenii de apostilare sunt de 5 zile lucrătoare. În cazul în care este nevoie de a urgenta, termenul maxim, hai să spunem, permis, este de 3 zile. TMG Consultancy este alături de dumneavoastră și în cazul în care dumneavoastră aveți întrebări sau doriți să respectați întru totul toată procedura, suntem alături de dumneavoastră. Alegeți cei mai buni și timpul astăzi este cel mai prețios moment care nu poate fi ratat. Cele bune, succese, vă așteptăm la TMG Consultancy.